Farlı yoldaşlarımız sağ, farlı kahır bağırır, farlı kıftı, farlı zıttı, farlı hazırtı sarı. Nogaj nogamın tăvar, alcătă să haigăvăt, ia mocia gurășară, amonțin mă nogaj Nogaj când se fidau, avdacul, abarcatul, alților e car căzar, zacilor curom călăr. Nogaj oarjon dărbărăm poșuzăt, alcă-i jărgălat, oarjon dinea țar de vânduri, oaște rașă cât călat. Шабыртинат мăшăривар алгătăr, олахțifăr, хăști fătbălăștă, fătnișă, nogaj ar pălașută.